Sub egida proiectului UGAL Cultural, evenimentul dedicat noului an chinezesc a cuprins o expoziție foto intitulată China, imagini și sentimente, cât și un moment artistic format din mini-recitaluri muzicale și literare. Ne aflăm în prima zi a anului Caprei de Lemn. Este un an care se va dovedi probabil delicat pe toate planurile. Evenimentul este organizat sub egida proiectului UGAL Cultural și cei doi organizatori sunt Centrul de Studii Culturale al Universității Dunărea de Jos, se numește Dialogis, și Casa Româno-Chineză, filiala Galați. Expoziția va fi deschisă publicului până pe 27 februarie și este împărțită în trei arii tematice. O colecție a Complexului Muzeal de Științele Naturii, o a doua aparținând Centrului Cultural Dunărea de Jos, iar o a treia însumând colecții private. În această activitate ne-au sprijinit în cadrul expoziției pe care vă invit să o vizionați, Complexul Muzeal de Științe ale Naturii, mă scuzați, Fotoclub Dunărea de Jos și Eurofotoclub Arad și îi mulțumim doamnei Elena Belciu, care ne-a pus la dispoziție o colecție privată de fotografii realizate în China. Din seria surprizelor au făcut parte degustări de ceai chinezesc și mâncăruri tradiționale orientale, cât și o sesiune de make-up răsăritean.